Regăsit și bine v-am revenit la un nou episod și ne vom juca Tower of Hell. Nu Tower of Hell, Tower of Puzzle. Și primul începem cu ușor și e cam un fel de tutorial. Nu uitați să dați un like și subscribe și dacă vreți să mai postez chestii, videoclipuri sau sorciuri, dați un like. Dacă facem 200 până la Crăciun, voi face un videoclip chiar foarte special de Crăciun, cum voi face mai toate jocurile mele preferate. Deci dacă reușim să facem 140 de abonați amândoi, vom face un videoclip. Nu, 200 de abonați trebuie să strângem până la Crăciun. Deci azi suntem în 22, deci cam 2 zile trebuie maxim să greu. Adică o să edităm. O să edităm foarte de 2 eu. Dacă strângem 200, vom face un videoclip scurt și ai ajuns? Zic gata. Gata. Acum trebuie eu să nu cad. Și hai. Și da, să lăsăm vorba la o parte și hai repede. Mama, un minut. Aici voi edita eu pe speedrun, așa că hai să tacem. Hei. Păi dacă nu merge repede. Gata, stai. Gata. Mama, asta cât de greu. Da, e foarte... Deci am zis că e hard, am zis. Așa că voi da pe speed. Nu! Bă, Sine, se părea greu pe laptop, nu pe telefon, pe laptop. Nu, așa. Hai mă duc eu și promit că nu mă mai risc. Hâți! Zici gata. Gata. Te-am lăsat pe tine cel greu. Încercăm să... Să vedem cum ajunge înapoi. Gata. Hai. Bravo. Cu dreapta, că eu sunt cu stânga, scriu cu stânga și ea cu dreapta. Adică cea care filmează scrie cu dreapta. Și eu scriu cu stânga. Ok. Nu roz, albastru. Nu roz, trebuie albastru. Așa. Mergi și acolo pe sus. Roz, gata. Și-i găsesc eu, cred. Roșu am găsit. Bravo. Acum du-te la galben. Unde e și roșu. Da, pe acolo, uite. Și acolo albașul nu ne trebuie. Roșu, tot roșu. Așa. Acum, pe aici. Și albastrul la amândoi. Aici. Haide. Și hai. Hai că mai avem două. Mai avem foarte un pic. Noroc că... Da, bine că am dat. Da, ok, deci noi acum nu vom mai vorbi. Ca să dăm pe speed.
Mama, asta a făcut foarte bine. Să mă știi prima dată când am jucat, mamă, ce ne-am chinuit la levelul ăla. Acum nu mai vorbim la ultimul. Că da, pe speed. Da. Oh. Ok, sper că v-a plăcut și nu uitați să dați un like și subscribe și bye bye!